Aceasta este clasa noastră. Aici privim lecțiile. Și acolo e tabla. Și noi suntem într-o pajarne участок. Uite aici, pajarnici. Și dacă ceva, pe data de 25, la ora 1, numărul 4, e Vyacheslav. Dacă ceva. Și că aici e regulamentul nostru. Nu cumva să faceți așa, кофеечек. Și aici e пожарная безопасность. Și așa вот. Și aici e lista. Unde trebuie să știți, colegi, când ai venit și când te duci. Că eu 3 săptămâni de aici am 8 ceasuri, pizza. Alright. Rafael. Ia uite aici, pajarna. Asta crede că e singur aici, ca și mine. S-a jucat cu ecoul. Uite pajarnici și au aici. Baloane. Masca. Și ora 4. Toți acasă. Toți ne ducem acasă. Și aici se antrenează polițiștii și pojarnici. Și parcovca. Și mai крутая тачка e asta. Și vloggerul. Ia câte ăla.